Ce e ceva ce lumea nu știe despre iarnă? Majoritatea fulgilor de nea au 6 brațe perfecte, dar niciunul nu e la fel ca altul. Hai să vedem de ce iarna pare magică, pas cu pas. Iarna începe când pământul se înclină departe de soare, asta înseamnă mai puțină căldură și zile mai scurte. Aerul rece face ca vaporii de apă să înghețe sus în cer și așa se formează zăpada. Fulgii de nea se formează în jurul unor mici puncte, crescând în cristale frumoase și unice pe măsură ce cad. Când zăpada acoperă pământul, acționează ca o pătură mare, reflectă lumina soarelui și menține lucrurile reci, face sunetele mai blânde. De aceea iarna pare liniștită și calmă. Râurile și iazurile pot îngheța dacă e suficient de frig. Gheața e apă înghețată, uneori e subțire și fragilă, așa că nu merge niciodată singur pe gheață. Animalele se descurcă iarna în moduri inteligente. Unele își cresc blana mai groasă, vulpile își cresc blana pentru iarnă, căprioarele își cresc blana pentru iarnă, altele migrează în locuri mai calde, cum fac multe păsări, unele hibernează, dorm pe parcursul lunilor reci pentru a economisi energie și oamenii își schimbă modul de viață. Iarna purtăm paltoane călduroase, iarna purtăm căciul ca să ne încălzim capul, purtăm mănuși pentru a ne proteja mâinile, purtăm cizme pentru a păși în zăpadă. Ne jucăm, facem oameni de zăpadă. Ne batem cu bulgări de zăpadă, ne dăm cu sania pe dealuri. Iarna poate fi și dificilă. Drumurile devin alunecoase și periculoase, așa că conducem mai încet. Punem sare pe trotuare pentru a fi în siguranță. Deci iarna e știință și un pic de magie. Aer rece care îngheață vaporii, apă înghețată, transformă peisajul, trucuri de animale și oameni pentru a sta confortabil. Care e jocul tău preferat de iarnă?